fața. Bun, hai să zicem, ai 18-19 ani, ai ceva bănuți, vrei ceva mașinuță sport, sportivă, n-ai vrea Golf, n-ai vrea Astra GTC, n-ai vrea Renault Megane Coupe, e o singură mașinuță s-ar putea să-mi dea strike pentru chestia aia. Și vrei o mașinuță cât de cât sport, să zicem. E o singură variantă, o mașină pe care n-a fost prezentată nici pe atelierul retailing, nici pe Autovantage, nici pe mașini cu Luci Popa, dar a fost prezentată acum. Volkswagen Scirocco la 5300 de euro. Hai să vedem mașinuța. Trebuia să vină și Mihai Popescu aici, dar mi-a tras țeapă. Asta e. Filmez la Craiova singur, pe stil vechi. Intro în 3, 2, 1... Volkswagen a reînviat numele de Scirocco după două generații, din anii 70 până 92 s-au produs primele două, după aia urma Corrado și în 2008, în vară, au reînviat brandul Scirocco. Au prezentat în 2006 conceptul E-Roc, arăta un pic mai bine decât Scirocco, dar uite că asta e versiunea de serie. Aici avem o versiune 2009, 2.0 TDI, 140 de cai putere. Scirocco era practic un golfuleț. A fost construit pe platforma PQ35 de Golf 5 și în momentul când a apărut avea interiorul lui EOS. E produs în Portugalia, nu e produs în Germania, e produs în aceeași fabrică Auto Europa în care se făcea și Volkswagen EOS. Interiorul e de EOS, dar hai să zicem că e un Golf ceva mai agresiv. Și eu nu sunt mare fan Scirocco, dar a început să crească designul pentru mine. Pe atelierul de detailing, unul din primele clipuri pe care eu le-am făcut când făceam podcasturi și chestii cu Sebastian, am prezentat Scirocco, dar n-aveam mașina. Vorbeam despre ea. Eu ziceam că e un Golf 5 scump, Sebi zicea că e o mașină sport mișto, acum ne. Deci, care e șmecheria? Mașina asta a fost cumpărată în august 2020 de către actuala proprietară, care este și skateriță, de la asta vine numele SKT de la skate, și a fost achiziționată cu 5300 de euro pentru că avea niște avarii. Nici acum nu e într-o stare foarte bună, dar tot arată binișor. Ok, nu e versiunea cu xenoane, farul de ceață este spart, bara e un pic spartă, dar chestiile astea se rezolvă în timp și aici e un pic șifonată. Dar asta e, n-am găsit alt Scirocco, nu vreau să vă aud în comentarii că hate și alte chestii. Deci toate au fost făcute pe platforma de Golf 5, PQ35, însă spatele este mai lat decât la Golf 5 pentru că folosește puntea spate de la Passat. Și toate modelele pe platforma asta au avut suspensie independentă pe spate. McPherson pe față, motor transversal, se știe, nu e nimic total greșit. Problema este că mașinuța a avut niște probleme. Da, toate Volkswagen-urile din generația asta au probleme. Să zicem că dacă alegeai suspensia sport, se uzau foarte repede componentele trenului de rulare, buci, brațe și alte chestii, se uzau în timp, și planetare. Versiunea asta cu suspensie normală e ok. Puteai să ai suspensie adaptivă Dynamic Chassis Control pe ea, dar aia sunt scumpe amortizoarele la ea. Nu prea aș recomanda una decât dacă este țiplete. O să vedeți și kilometri când ajungem la interior, poate nu mă credeți, dar hai să vă arăt ceva. În primul rând, don't touch my key. Așa. Uitați-vă la semnalizări. Aftermarket. Semnalizări dinamice. Bum. Arată foarte bine pe Scirocco. Bun. După cum vedeți, ușile nu au ramă la geamuri și de fiecare dată când o deschizi, geamul coboară. Dacă deschizi ușa, așa, observăm că nu avem rame la geamuri. Scirocco-urile, cel puțin în primele generații, au avut niște probleme cu geamurile, pentru că ele la viteză mare, dacă mergi cu geamul întredeschis, vibrează și cauzează niște zgomote.
Așa arată interiorul. Apropo, hai să vă arăt repede. Acum volanul a fost pictat de către proprietară. A fost făcut un pic mai urban, așa. Altă problemă pe care a avut-o, și nu știu dacă se vede aici, a avut așa, aceste șuruburi, din primele generații, rugineau. Și aici e ruginit. Ei, rugina se ducea mai departe și afecta ușița. Asta se vede și kilometri, câți kilometri a avut anul trecut, în ianuarie. 217.000. Mare vreo 226.000. 226.000. Și cam așa arată un scaun de 226.000. Nu are o uzură foarte, foarte mare. Țineți minte o singură chestie. Dacă vedeți în anunțuri scaune cu uzură enormă și mașina are 190, 200.000, 200.000 și un pic, e posibil să aibă kilometri dați înapoi. Sunt multe, și vreau să fac un clip pe chestia asta, sunt multe companii, firme care aduc mașini la mâna a doua, pe comandă, nu știu ce, mașină 2002, 2003, 2005, nu știu ce, 140.000 de kilometri, cu kilometri garantați prin factură, cu cărți de service, toate zmătrășite. Adică încă se poartă chestia asta, cel puțin la noi. Bun, și după ce o închizi, chiar dacă nu o încui, geamul urcă la loc. După aia, dacă vrei să o deschizi la loc, doar când tragi de mâner puțin, el coboară la loc. Și urcă după ce ai dat drumul la mâner, dacă nu intri în ea. Majoritatea șirocurile aveau privacy glass pe spate. Da, ok, asta are anvelope care nu sunt de același brand pe față și pe spate. Aici avem niște anvelope de iarnă. Ei, chestiile astea costă 5 lei pe AliExpress și le lipești, dar dacă mașina stă mult la căldură se desprind. Aici, de la o mică avarie, se vede că farul e un pic mai gălbui. E pe undeva fisurat și intră mizeria în el. Altă chestie pe care vreau să o arăt la Scirocco, spatele. Aici nu-mi place mie cum arată. Arată ca un Golf turtit. Scirocco că este un coupe. Mai mult un hatchback în 3 uși, un Golf în 3 uși pe care s-a așezat un elefanțel. Multă lume apreciază designul acesta. Acum, na, fiecare cu părerea lui. Evident, sigla a fost vopsită sau schimbată și emblema de Scirocco și ea înnegrită. Mi se pare că nici nu era pusă în centru, era pusă într-o parte. Dacă vrei să deschizi portbagajul, ai un buton în cheie și un buton în interior. Nu ai ca la Golf să dai de siglă să-l deschizi. Și aici avem vreo 292 de litri de portbagaj cu un skateboard, evident. Ce am observat aici? Cred că a avut mașina a avut o mică avarie sau e pur și simplu plasticul ăsta modificat aici. Însă, observăm că aceste elemente de plastic bat în aceste elemente de plastic și s-au uzat în timp. Marginea de încărcare este absolut imensă. Aici, teoretic, trebuia să fie triunghiul. Este absolut imensă, dar e un coupe, sau mă rog, vrea să fie un coupe, nu vrea să fie o mașină standard. Și acum, una bucată cârlig, altă bucată cârlig, una bucată priză de 12 V, care e foarte utilă. Și o să vedem după aia dacă... Hai să vedem acum, da? Să rabatăm bancheta. Apropo, diesel și aici, acolo este teoretic scurgerea pentru motorină dacă e în plus, dar aici se vede că s-a adunat un pic de mizerie. Nu m-am uitat să văd de unde este mașina, dacă este de Germania sau este de altceva, dar oricum este făcută în Portugalia. Stai să trecem înainte să ajungem la bancheta spate. Uitați-vă aici, avem aceste amortizoare cu aceste șuruburi la fel, rugineau un pic pe aici, creau niște zgomote la viteze mari, niște vibrații. Din câte am înțeles, mașina asta nu are această problemă, deși este una totuși 2009, dintre primele fabricate. Așa, hai să rabatăm un pic bancheta, să vedem cât de ușor este. Niciodată nu deschideți ușa la Scirocco tare. Așa, aici s-a uzat un pic pielița. Uite, CD. Așa, dacă vrei să rabatezi bancheta, e destul de greu. Observăm că centura de siguranță e prinsă aici. Așa. O rabatăm frumușel. Taranana. Și nu avem o margine de încărcare plană. Dar nu e o mașină ce se vrea a fi practică. 4 locuri, 2 centuri în spate, 2 locuri. Într-adevăr, nu au făcut-o cu 5 locuri ca la Golf. Trebuia să aibă, sau voia să aibă niște pretenții sportive. Acum, na, măcar avem isofixuri. Iar în ceea ce privește spațiul, eu am stat în spate la Scirocco, n-am condus niciodată unul. Acum am fi prima dată când o să mă urc la volan de față cu voi. Ok.
hai să ne întoarcem la portbagaj și cam așa este. Și aici mai avem un cârlic pentru diferite plăsuțe. Având în vedere că e o mașină făcută pe platforma Golfului, dacă EOS-ul a scăzut în preț, Golful a scăzut în preț, Golful 5 Scirocco și-a păstrat totuși valoarea destul de bine. Adică găsești pe la 7-8 mii de euro niște modele destul de ok. Adică în comparație cu Golful 5, destul de mare diferența de preț. Am văzut Golf 5 cu volan pe stânga la 1400 de euro, care mergea. Aici elemente de mudguard-uri din ele pentru nămol. Și acum hai să trecem la motorizări. La motor, să vedem. 3 pedale, cutie manuală. Așa. Taxiul Prius. Și aici s-ar putea să am o problemă în a deschide capota, pentru că nu avem. Gata, mi-am dat cu capota în cameră. Acum țin capota cu capul până rezolv. Așa, fără să dau pauză. Bun, așa sunt clipurile pe mașini cu Luci Popa. Le fac singur. Bun, motorizările. E să vedem dacă găsim ceva scurgeri de ulei. Deși 2.0 TDI-urile ăștia au avut ceva probleme cu scurgerile, mi-e greu să mă mișc pe aici pentru că țin capota cu o mână, că n-am a doua mână să o ridic. Deci, motorizări 1.4, mă refer la pre-facelift, că la facelift după aia s-au schimbat. 1.4 122 de cai doar cu turbo, 1.4 160 de cai cu turbo și compresor, probleme cu lanțul de distribuție, probleme cu turbina, unei au probleme și cu cutie de viteză automată. 2.0 TSI-urile acelea de 200 de cai de pe Golf 5, la fel, distribuție, scurgeri de ulei, lanț de distribuție, niște problemuțe, evident mâncau și ele ulei. Și mai este o versiune, aia de 210 cai putere, pe care mulți o confundă cu versiunea de 211 cai putere, care s-a pus pe Audi TT, aia de 211 cai putere. E o mare diferență între ele, cum îți dai seama care versiune e? Una are 210 cai și una are 211, dar cuplu diferă. Ele aveau 280 Nm, ăștia aveau alea puternice de 211 care aveau 350 Nm cuplu. Așa. Printre probleme ce au mai avut la 2.0 TDI a fost o rechemare că intra aer în conductele de alimentare cu motorină. Și au avut o rechemare printre primele versiuni. Și evident DSG-urile. 1.4 avea DSG cu 7 trepte, DQ200 care încă se folosește și celelalte aveau DSG cu 6 trepte la fel. Și acelea cu niște mici problemuțe, mici mai măricele. Capota e antifonată. Mașina, de adevăr, nu pot să spun că se prezintă ireproșabil, dar na. Vrei ceva ieftin, mai faci și anumite compromisuri. După aia a fost și Scirocco Air, 265 de cai, 350 Nm, doar tracțiune față. Din două motive s-a folosit doar tracțiune față pe Scirocco. 1, pentru că puntea spate e de Passat și n-au putut să-i pună tracțiunea integrală de pe Golf și nici pe aia de Passat, evident. Și alt motiv, Scirocco Air n-a avut integrală la fel ca Golf Air, pentru că mașina era făcută pe baza unui model de curse care se numea GT24. Ulterior, pe facelift 1.4 a fost înlocuit de 1.8. A existat și versiunea GTS cu 220 de cai care avea motorizarea de pe Golf 7 GTI. Și tot așa, 2.0 TDI 270 de cai putere, este 140, a primit versiunea ulterioară de 184 de cai putere. Deci, cam asta să aveți în vedere. Sincer, abia aștept să văd cum se conduce, să văd cum se simte motorul, cum se aude. Ia să vedem. Farurile mai sunt originale. Greu să-mi dau seama. Hai să lăsăm capota ușor și mergem să vedem interiorul la mașinuță. Așa. Deschidem mașinuța. Așteptăm să se ridice, să coboare geamul de fapt. Și hai la interior. Opa, așa. Scaunele ca la orice Volkswagen cu mânerul în dreapta. Să dăm și scaunul acesta în spate.
Mânerele la uși la Scirocco erau specifice, adică erau în formă de triunghi, buzunarele destul de micuțe, de aici deschideai și portbagajul, încuiere, descuiere și butoanele pentru geamuri erau puse pe ușă, nu ca la majoritatea modelelor care le aveau puse pe mânerul ăsta aici. Dar, na, materiale moi, aici un pic materiale mai tari, pe bord materiale moi și practic interiorul era preluat de la EOS, că ăla a venit primul. La fel cum Tiguan avea interiorul de pe Golf Plus, așa și Scirocco avea interiorul de pe R. Scaunele mereu au fost unele bune în sensul de susținere laterală și de confort, iar Golful, volanul a fost luat de la Golf 5. Scirocco s-a făcut vreo 9 ani de zile până în 2017, la sfârșitul lui 2017. Când a apărut avea volan de Golf 5 și ca și modelul acesta avea climatizare de Golf 5, evident sistemul de infotainment a fost schimbat, nu mai e cel original. Are chiar și un switch aici, prin care se pune contactul, cum ar veni la sistemul de navigație și infotainment. Seamănă, sunt multe sisteme aftermarket care arată ca cele originale și îți mai întinerește un pic mașinuța. Există și pentru BMW și pentru Volkswagen și pentru Audi, există pentru toate. Ceasurile, din nou, de Golf 5, gradate până la 280 de km pe oră, că na, asta era mașină sport cum ar veni, dar uite, avem cupe cu mâner în față. În spate nu avem, dar avem în față. Iar scaunele spate, stai că nu pot, mă apucă râsul. Scaunele spate au tetiere integrate, scaunele față nu au tetiere integrate. Adică nu vreau să-mi dea... Ia, fiți atenți aici, ce mașină rară, fiți atenți aici. Stai cumva să nu vadă că filmez. Ia uitați-vă. Toyota Sienna de America. Cum bubuie manelele în ea. Mamă, ce mi-ar plăcea să filmez o Sienna. E o mașină foarte șmecheră. Bun. Așa, parasolar cu luminiță, plafon negru, suport pentru ochelari, suporturi de pahare, o cotieră cu diferite chestii în ea, încă un spațiu de depozitare și Scirocco-urile aveau acest mâner de care să te ții atunci când mergeai tare. Torpedou similar cu cel de la EOS, plin de măști în 2021. Per total, să știți că calitatea fabricației s-a ținut destul de bine. Ok, mai scârție un plastic, dar nu pot să spun că se mișcă. La o mașină din 2009 care a fost și avariată, se prezintă bine și volanul acesta evident e mâncat la 200 și ceva de mii de kilometri. Mulți samsari când vând mașini retapițează volane sau le dau cu un tratament din ăla cu vopsea ca să acopere acestea. Așa mi-au vopsit și mie volanul la BMW când l-am cumpărat eu și nu știam de sistemul ăla și mi-am luat o mică țeapă. Așa, hai să dăm un pic în față. Vreau să pornesc contactul, spunem contactul, dacă avem vreo eroare. Volkswagen Information System, 8,2 consum. Asta e consum urban de Craiova. Așa. Front light, fog light, not așa. Side light not working. Toate acestea vor fi reparate, nu vor rămâne așa. Bun. Ia să vedem. Navi System, Convenience, consum. Și dacă dai în sus și în jos, autonomie. 340 de km cu mai puțin de jumătate de rezervor, foarte ok. 50 de litri portbagajul. Mașina 140 de cai putere, 320 Nm, prindea 109,3 și prindea 205 km pe oră. Cam așa erau performanțele pentru Scirocco, care, sincer să fiu, nu sunt rele. Alea pe benzină se descurcau mai bine, dar na, mai bine ca performanțe, dar evident aveai problema consumului și evident problema de fiabilitate. Nu vine să cred când spun că 2.0 TDI a fost cel mai fiabil motor pe Scirocco non-facelift. Și aici s-au montat două prize USB ca să-ți încarci și tu telefoanele. Practic mașina asta a fost oarecum adusă la zi. Timonirea se simte bine. Ok, hai să vedem. Motorul se turează bine, se aude bine. Pare totuși într-o stare bunicică. N-are vibrații de cum îi zice, de suport motor duș. Nu mi se pare că ar avea. Am uitat să vă arăt un pic
punctele de rugină pe care le are mașina asta, dar o să ieșim după aia și o să vi le arătăm. Cam așa arată interiorul. Hai să trecem și în spate, că tot am făcut chestia asta. Da. Abia aștept să merg cu ea, că n-am mai condus și Rocco în viața mea. O să-mi cheia în contact. Deschidem ușa, hai să vedem cât de ușor e să ajungem în spate. Și o să las poziția să las scaunul în poziția mea. Eu intru ușor în orice mașinuță. Așa, hai să luăm toate rahaturile de aici. Asta îmi place mie la mașini cu Luigi Popa, că vreau să fie totul cât mai autentic, să nu fie totul pregătit, mașina spălată. Hai că avea loc. Mașina spălată, ajungem aici și cam așa arată cu scaunul dat la maxim în spate și așa arată cu scaunul în poziția mea. Deci există o discrepanță destul de mare. În schimb, scaunele în spate, așa cum am observat și când am mers în spate, nu la mașina asta, la alta, că e destul de confortabile și destul de bine profilate. Mai avem și aici un mic spațiu de depozitare și materialele, adevăr, mai dure în spate decât în față. Și uite, avem cârlige, nu avem mânere, dar avem cârlige. Trapă, evident, nu avem pe versiunea asta și na, nici cotieră. Și aici ar mai fi fost ceva, dar o scrumieră și o priză de 12V care văd că nu e, dacă a fost vreodată sau era doar un căpăcel. Spațiul la cap, eu mai am cam atât. Da. Ce să zic eu despre Scirocco în mare parte? Deci, mai are câteva puncticele de rugină, undeva pe la praguri, mai mult pe partea cealaltă. Aici, la capotă, evident, de la pietricele. Și mașina, într-adevăr, are câteva elemente revopsite și câteva elemente șifonate. Dar de... Ia uitați, pac! Și arată Scirocco la 5.000 de euro, cam pe aici începe rugina. Nu e ceva foarte grav, dar de... Nu mai țin minte cât a obținut Scirocco la testele Euro în cap. Cred că 5 stele. Bun. Mai avem și eleronul acesta cu micile bulbucații așa de la Kingi. Mi-e greu să spun că e o mașină frumoasă. Botul, să zic că îmi plăcea, spatele nu mi-a plăcut niciodată. Mi se pare și ea un pic turtită. Plafonul coboară, dar nu coboară suficient de mult așa. Na, vă las pe voi în comentarii. Și evident, vizibilitatea în spate e destul de afectată de montantul acesta ce destul de grosuț. Unde ești, bă, Mihai, să arăt aici mașina adevărată? Cred că i-ar fi plăcut. Da? Și ia să vedem. Țevile sunt destul de curățele. O mașină Euro 5 care avea, și cred că încă mai are filtrul de particule. Dar, ia uite, mașina are, și pe partea asta, da, mașina asta are geometria abelită, se tocește foarte mult interiorul cauciucului. Același lucru o pățisem și eu la BMW, bine, dar acolo e mai greu să faci geometria și am pățit-o și la Cielo. Foarte, foarte importantă geometria, pentru că, deși cauciucurile au floare, se vede acest lucru. Dacă belești interiorul și strici, arunci practic cauciucurile la gunoi, la orice mașină. Întreținerea e foarte importantă, geometrie, schimburi de ulei, de filtre, ulei în cutie, mai ales la DSG-uri. Anvelope 2016, discuri, văd că ar mai avea, dar sunt destul de vechiuțe și pe față mai are, s-au tocit un pic, dar mai are un pic de frâne. Da, și na, evident, da. Păcat că e un pic avariată, dar na. Tineretul e mort după mașina asta. Asta și Passat CC. Deci dacă ai Scirocco sau Passat CC, ești șef. Scirocco care vine de la unul din cele 8 sau 9 vânturi mediteraneane. Mediterane, nu mediterane, doamne ce prost sunt. Mediterane. Unul este Scirocco și mai este o mașină numită după alt vânt mediteran. Se numește Levante, Maserati Levante. Bun, asta e mașina, nu mai am decât să-mi pun
GoPro pe cap și să dăm o tură cu el. Să vedem cum arată, cum se conduce un Scirocco 226.000 km cu 2.0 TDI la bord. Apropo, mașina are ambreiaj nou. I-a fost schimbat ambreiajul, după 200 ceva de mii, cred eu că a fost schimbat. Ambreiaj nou. O să aflu cât a costat și vedem cum merge mașina. O să întreb cât a costat acum. Hai la proba de condus. Mi s-a spus că mașina nu trage, care avea EGR înfundat, dar s-a desfundat și că singur. Că mașina teoretic e destul de rapidă. Ia să dăm pe 22 jumate pe low cu aceu ca să nu murim. Așa, nu știu dacă ați văzut, dar mașina ce avea baterie de BMW din aia mare. Eu am observat-o, dar am uitat să zic în clip. Se vede care are ambreiajul nou. Și volanul e subțirel așa, adică stai bine, îl ții bine în mână, e subțirel cu decupaje pentru DGT, destul de ușurel. Trage, cum și că nu trage. Bine, nu trebuie să duci peste 4.000, că altfel intră în plafonare. Dar e ok. Treptele nu sunt foarte scurte și mereu 2.0 TDI-urile și 1.9 TDI-urile au avut cuplul ăsta la turații joase. Dacă o lăsăm la, la 1.000 jumate, între a treia, urcă destul de bine. Și da, poziția la volan e ok, dar pentru persoanele cu picioare scurte, tot ce înseamnă VAG, Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, au șezuturile lungi și mie îmi lovesc în genunchi. Dacă trebuie să dau un pic mai în spate. Așa, o treaptă. Cât ea se ține bine, ar trebui un ulei schimbat în ea, se miște un pic mai bine. Și da, pleacă bine ambreiajul, e în stare ok. În față vizibilitatea e bună, ia să vedem, în spate, deci oglinda asta e atât de micuță, dar nici nu-ți trebuie mai mult. Nici mică e cât mâna. Și acum intrăm pe porțiunea asta de test drive, unde am făcut toate clipurile cu Mihai. Mergem pe drumul ăla al meu de condus. Se ține bine pentru 226.000 km. Ține ok. Nu trage violent, trage binișor. Stai jos și chiar dacă geamurile sunt micuțe, ușa în sine nu e foarte mare, că poți să ții mâna oarecum așa, adică e relativ ok. De obicei la mașinile de genul oglinzile se pun în ușă, dar la asta au pus-o tot aici, la îmbinarea dintre ușă și montantul față. Mai sunt mici vibrații, dar nu mi se pare că e foarte obosită. Ea a fost mereu o mașină închegată cu o suspensie destul de rigidă. Apropo, vezi că ai geometria la mașină dereglată, trebuie să o reglezi, să-i faci o geometrie. Ai cauciucurile pe spate tocite pe interior. Trebuie să-i faci o geometrie, cam 100 de lei. Să vezi ce zic băieții. Foarte rar mi se întâmplă să fac probele de test drive cu proprietarul în mașină. Asta mă intimidează puțin, dar o să încerc să fiu cât mai natural. Să vedem. Direcția e destul de moale. Nu e cea mai directă, cea mai precisă. E un pic mai directă decât într-un Golf 5. Multe Golfuri 5 se simt așa cauciucate în direcție și asta se simte puțin. Posibil să aibă un pic de uzură în ea. Să facem un pic câte mașini. Trage. Deci nu știu de ce se părea că nu trage, că trage. Nu violent, dar e ok. Vreau să trec de
porțiunea asta ca să pot să atac un pic virajele. Mamă, ce fum lasă ăsta. Iveco de Bulgaria. Și acum hai să vedem cum e mașinuța. Nu e rigidă. Nu sare de pe drum. Ținuta la prima vedere așa pare destul de neutră. O recunoști imediat ca fiind un Volkswagen după cum merge. Destul de plăcută așa. Ar fi putut, are un pic de turbolag, ar fi putut avea un pic mai mult cuplu între 2000 și 3000. Asta s-ar putea să fie un pic din cauza faptului că ar fi înfundată. Dar, per total, rev matching, destul de greu de făcut rev matching la ea. Nu prea o simt. Acum mi-a ieșit. A 5-a? A 4-a? 3-a? Da. Are un pic de lag în motor când îi schimb treptele. Trebuie să o accelerez un pic mai mult la rev matching. Frânele consistente, constante, nu te surprind. Se simte ca un Golf, ceva mai micuț, ceva mai agil, ceva mai... Nu am dat tare în ea ca să simt un pic de subvirare, dar o să intre în subvirare. Ruliul nu este foarte exagerat, asta față de Golf 5 pe care e bazată. Apropo, cât m-am zis în interior, dar m-am luat cu altele. Primele au avut clima și volanul de la Golf 5, după aia de la Golf 6 și pe finalul carierei au trecut la clima, infotainment și volanul de Golf 7 pe ele. Probabil mai avea un stoc de Golf 6. Da, treptele destul de lungi. Asta e bine pentru consum și pentru mers la drum lung. Nu poți cataloga o mașină sport din prisma direcției, că e un pic prea moale. Dar e un hatchback coupe destul de acceptabil, așa, bă. Te poți distra un pic cu ea, mulți îi fac soft, mulți o lasă și mulți o cumpără pentru aspect. Cred că e puțin înfundată. Ea de tras se duce. Nu știu dacă ar putea trage cu mult mai bine, dar se ține bine. Și frânează bine. Ok. Se simte uzura la 226.000 km. Dar nu e o mașină obosită, din contră. Chiar nu e. Și dacă ai scaunele astea cu șezut lung și eu stau foarte aproape de pedale, când apăs pedala de frână inițial, o apăs un pic prea tare. Bine, sunt și obișnuit cu altă mașină cu care merg de ceva timp. Destul de bine antifonată, motorul într-adevăr se aude, nu scârție nimic, nu bate nimic, în niciun caz nu troncăne. Se aud niște vibrații, cred că de la lunetă, problemele lor, undeva pe aici, prin spate, pe la geamuri sau pe la lunetă, dar nimic extrem. Practic au luat un Golf și l-au făcut mai sportiv. Nu-l poți compara cu modele sportive ca GT86 sau Mazda MX-5, dar e peste Astra H GTC, peste Megane Coupe. Hai că n-aveam viteză. Și n-ai cum să nu auzi zgomotul ăsta de
2.0 TDI. Dar, după cum am spus, e probabil cel mai fiabil motor pe care îl poți pune pe mașina asta. Eu acum nu-i dau talpă în niciun caz. Nu are nicio problemă în a urca. Sau uite ce zgomotos e după 3000. E ok, îmi place că nu trage stânga, nu trage dreapta. Suspensia pare în stare bună, în stare ok. Nu recomand nici suspensia sport, nici adaptiva. Și uite un Jeep Cherokee de Anglia. Roata stânga spate desumflată și parbrizul spart. Ha! Bun, hai să încheiem testul aici. Pe denivelări, uite, copilul zicea să-i dau. Pe denivelările scurte, da, e un pic rigidă, dar nu e deloc neplăcută. Nu e ea, n-are precizia aia chirurgicală de mașină sport, dar nici nu vrea. Gata, hai să o lăsăm aici. Încheiem testul aici. Uite, asta e i30 Fastback, că tu ziceai că nu știai ce e la i30 Fastback, dar e versiunea pre-facelift. O lăsăm aici, încheiem clipul aici, dă mie clipul, dă mie camera. Mulțumim, Ana, pentru mașină, o să o vedeți în thumbnail. Las Instagram-ul ei dacă vrea în descriere să vorbiți cu ea despre skate sau să îi dați un follow. 11 minute de test drive e mai mult decât ok. Bă, ăsta e și Scirocco până la urmă și mă bucur că am găsit un model din ăsta din primii ani ca să fac așa un test de uzură, cum s-ar spune. Se ține binișor. I-ar fi plăcut probabil lui Mihai. Gata. Nu uitați că vă puteți achiziționa o mașină nouă prin AutoVantage. Abonați-vă la AutoVantage la canal, la Mașini cu Luci Popa și ne vedem data viitoare. Așa se vede Scirocco. Hai, pa, pa!